Sper să mă încadă când filmez vlogul. Tac. Trebuie să facem ceva că scaunul ăsta se dispară, că eu îmi încurc aici. Îmi iese în spațiu! Așa, tac. Nu știu și-a sprinească. Deci dacă nu... Am niște emoții și sper să nu mă băbă, eu nu știu și-a zis, deci dacă nu ies frumos, mă las YouTube. Azi m-am apucat, azi mă las. Hello, hello, eu sunt Modelișo, iar acesta este primul meu videoclip de pe canalul meu de YouTube. În urmă cu vreo lună, 2, 3 sau poate chiar un an am venit pe story cu această idee și am fost încurajată de followeri, prieteni sau chiar familie să mă ocup cu asta. Însă de foarte multe ori renunțam la această idee, deoarece ziceam că nu am apărătura necesară pentru a filma un vlog calitativ. Însă, în urma unor videoclipuri privite de la alți vloggeri, am decis că vreau cu adevărat să mă ocup cu asta. Într-adevăr, din nou, gândurile că nu am apărătură, timp, idei și inspirații necesare mă copleșeau. Dar eu m-am adunat, am alungat aceste gânduri, am pus mâna pe un pix și pe un caiet și am început să scriu despre cum aș vrea să fie primul meu vlog. Evident că m-am gândit la metoda clasică, să mă prezint și să povestesc cum am ajuns la această concluzie. Concluzie deja am zis-o, așa că este timpul să mă prezint pe mine. Mă numesc Mădălina, am 14 ani și sunt elevă în clasa 8-a. Sunt din raionul Orhei, doar că satul nu o să-l menționez din motive de siguranță pentru mine și familia mea. Eu fac parte dintr-o familie cu 7 membri. Suntem 5 copii plus mama și tata. Sunt prezentă pe social media, Instagram, TikTok și începând de azi și pe YouTube. Deocamdată asta a fost tot ce am avut de zis până acum. Desigur, în cazul în care aveți întrebări, le puteți lăsa în comentarii, iar eu o să mă strădui să răspund la toate. Puteți lăsa un like, subscribe, iar noi ne revedem în stories-urile de pe Instagram, videoclipurile de pe TikTok și sper că cât mai curând și aici. Eu cred că nu mai termin videoclipul ăsta, eu tremur tătă până amuia, când am stat să fac videoclipul ăsta, am avut atât de mulți crezinieri, pentru că eu sunt o băbâietă, mă scuzați, și nu știam cum să mă organizez, cum să spun, cum să fac, eu stau cu cana de apă și încerc să devin popular. Și eu fac Era deja închis, am pregătit din timp, însă doar pentru noi, în cerul răsărit, o pădure la doi. Zilele